Salutare, dragi pescari! Astăzi am ieșit la o recunoaștere. Vom merge pe o baltă care pescuiesc eu. Să vedem, a înghețat apa, nu a înghețat. În ultimele zile au fost minus 3, minus 5 grade noaptea. Acum o să mergem în recunoaștere. Cu ocazia asta o să mai și punem un video aici pe canal. N-am mai pus de o lungă perioadă. Și ce să zic, haideți să mergem să vedem cum se prezintă bălțile la care pescuiesc. Vă mulțumesc și ne vedem pe baltă. Și am ajuns la destinație. Așa. Frumos, peste tot numai zăpadă. Foarte multă zăpadă. Da, foarte multă zăpadă. Acum să sperăm. Acum o să mergem pe bălți, să facem o plimbare, să vedem au înghețat bălțile sau nu au înghețat. Părerea mea e că au înghețat. A fost destul de frig. Haideți să mergem într-o plimbare. Foarte frumos, alb frumos. Și acum haideți să mergem pe baltă. Oh! Bălțile au înghețat tun. Oh! Prima baltă e înghețată tun. Și toate sunt la fel. Sigur. Următoarea și a treia baltă. Asta e balta care am prins eu tenul și crapii în vară. Acum poți să dai la copcă. Să faci patinoare. Frumos. Dar e frumos. Sunt minus 3 grade afară. Facem o plimbare. Ia uite cum e gheața. La male mai subțire, dar mai încolo.
trecut cineva cu bicicleta pe aici. Urme de bicicletă. Ia uitați. Astă vară nu erau castori. Super. Au venit castori în zonă. Ia uitați cum au dat copacii jos. Extraordinar. Ia uite, mai copacul l-a dat jos. Uite ce frumos. Foarte frumos. S-a apucat de toți copacii pe aici. Îi dă pe toți jos. Ia uite. Tare. Foarte tare. Iată, ne ajung și pe următoarea baltă. Aici avem și un foișor frumos. Mai avem niște clienți pe aici. S-au dus pe gheață, la copcă. Și a prins și știucă. Wow! Au prins știucă la copcă. Da, după cum v-am spus, n-am putut să filmez, nu-mi permiteam, dar frumos. A prins o știucă foarte frumoasă, la 60 de centimetri, cu superbă știucă la copcă. Și au dispozitiv special pentru copcă. O să încerc să-l filmez mai de aproape și să vă pun pe cameră. Asta e balta a doua și acolo sunt pescarii, sper că îi vedeți. Cam asta e a treia baltă, cam la sfârșit. Cam asta a fost plimbarea noastră pe azi. Ce pot să vă spun? Chiar am fost surprins, plăcut că am putut să văd o știucă prinsă la copcă. Foarte frumos. Și nu în ultimul rând, vreau să vă mulțumesc pentru vizionare, pentru toți cei care vă uitați pe acest canal. Vreau să vă urez un călduros la mulți ani pe anul ăsta, cu întârziere. Și în anul 2021 să ne vedem cu bine pe baltă, cu multe capturi, să fim sănătoși. Vă urez multă sănătate la toți și
ce să mai zic? Nu uitați de like, subscribe și share. Dați click pe abonare acolo jos, în dreapta, în colțul ecranului, pentru abonare. Și să ne vedem cu bine în 2021 pe baltă, desigur. Unde ne e locul, la toți pescarii cu mic, cu mare. Vă mulțumesc și vizionare plăcută. Ciao!